Eugen, ne cunoaștem de mulți ani, am avut un prieten și un coleg comun, Emil Loteanu, care Dumnezeu să-l ierte, da. Dumnezeu să-l ierte, da. Și iată, și cinematografia moldovenească a fost într-un somn, nu s-au produs filme în Republica Moldova, iată, astăzi, acum încep a apărea primele filme, din momentul când s-a creat Centrul Național de Cinematografie în 2016, se aduc și premii internaționale, iată, și zilele astea au fost 2 premieri în țară, mă bucur foarte mult aparența cineaștilor tineri în domeniul nostru, da? Am fost onorat că ai fost împreună cu soția Natalia la premiera filmului Pandemia. Nu am avut plăcere, am venit nu de aceea ca să posibil să te susținem, că nu ești invalid, stai bine așa că n-ai nevoie de susținere. Când s-a sfârșit filmul, eu nu vedeam bine, fiindcă nu le rămas ochii, știi? Și am uitat, primul om pe care l-am văzut în prim plan, așa, cu ochii, erai tu, fiindcă erai aproape de mine. Și eu ți-am văzut ochii și așa, parcă m-am calmat. Așa, mi-a trecut un calm, știi? Fiindcă am văzut că te uitai la mine cu întrebare. Ce-i asta? Care eram curios din cauza că eu am văzut filme în ultima vreme care se fac aici de regizori moldoveni. Și eram curios, totuși, să pun la scara cântarului. Nu știam filmul, dar știam că este un film, orice caz, calitativ. Nu are importanță de temă. Eu sunt tehnolog. Uite, chiar aș zice pragmatic. Din cauza că am avut o școală foarte bună la compoziție și pe prim plan pun talentul, mă rog, nu depinde de școală. Talentul vine, dacă e dat, e dat. Dacă nu e dat, nu mai vine de nicăieri. Dar de a folosi acest talent, de a-l dezolva și rezolva și de desfășura, este deja școala. Și deci, pe prim plan eu pun forma. La tine este absolut forma clasic. Ce înseamnă clasic? Logică. Logic și bine adunat materialul. La tine în film, această pandemie, în primul rând, numele ca atare, e foarte frumos, fiindcă este mai mult metaforă decât această boală. Avem pandemie în mințile societății, societății, poate că mai mult, în mințile celor care conduc această societate. Fiindcă, iarăși apelez la o metaforă, este o mașină. Și este condus nu de toți pasagerii care stau în salon, dar de șofer. Și cât de mai iscusit și mai profesional este acest șofer, cu atât mai sigur sunt acei care stau în spatele lui. Da, dar depinde și de calitatea mașinii, de calitatea benzinii, vorbind de calitatea mașinii, pot să spun că la tine, toate temele, la tine foarte multe teme. Eu ți-am spus-o. Da. Și repet, fiindcă așa am înțeles eu, asta nu înseamnă că este formula definitivă și este cea mai corectă, dar eu cred că acolo sunt mai multe teme care tu le-ai adunat și ele merită de a fi teme pentru altele filme, care cred că le face să dai Dumnezeu sănătate și să nu se încurce. Dar și viața noastră, dar iată, noi începem ziua și nu știm cum se va termina spre seară ziua de muncă sau ziua de odihnă și pe parcurs apar atâtea subiecte, atâtea teme, că în principiu nu ai trăit o singură zi, dar ai trăit un serial de situații care, în cazul dat, sunt film. Eu explic prin faptul că tu nu ai această posibilitate azi și ieri de a filma ceea ce dorești și să faci la timp. La tine s-au adunat atâtea care vrei să toate să le ca nu cumva să scapi ceva. Este normal, absolut, fiindcă
când, dacă ai fi tu filmat așa cum se cuvine, fiecare an câte un film sau măcar o dată în 2 ani un film. Dar aici, ceea ce era și Sărmanul Loteanu, care în 6 ani a făcut 4 capodopere, care le cunoaște toată lumea, și în 20 de ani nimica. Deci această pauză la omul de creație este de fapt moarte. Sigur. Deci nu moarte fizică, fiziologică, dar moarte creativă. Acest spirit care este infiltrat în om, imbibat în toate celulele corpului, ele tot timpul trebuie mișcate, tot timpul trebuie hrănite cu noi impresii, noi realizări mai ales. Emoții. Dar și în același timp, ele cer și evadare, cer ieșire. Materializare. Fiindcă dacă nu o scoți la timp, ea începe să se strice ca un produs în frigider. Cât de calitativ n-ar fi produsul care l-a pus acolo, dacă l-a scos, se strică. Uite, cam același lucru, din păcate, și cred că cuiva îi convine chestia asta, că oamenii de creație, eu vorbesc nu numai de tine, vorbesc și de sine, nu numai, fiindcă e aceeași chestie, ne privește pe toți oamenii de creație, dar care sunt oameni de creație. Din păcate, foarte multă lume acum este infiltrată în acest torent creativ și merg și ei în această cohortă cu nasul ridicat, nu cu steagul, dar cu nasul ridicat. Și e foarte greu, uneori e foarte greu de a evidenția ce este adevăr. Eu câteva nu m-am văzut și filmulețe care se produc la noi, păi face impresia că oamenii n-au privit nimic. Ori cred că tot ce s-a produs până la ei, deci nu merită nicio atenție și nu sunt o valoare de la care trebuie pornit și de care trebuie ținut. Uite, tu să deții de aceste valori ca punct de reper. Deci la tine ce îmi place mie? Ce îmi place? Pe urmă mă voi referi și la lucruri care cred că ar putea fi altfel, dar iarăși nu este categoric părerea mea, din cauza că vor fi 10 analiști, vor fi 10 păreri, dar 100 și mai mulți. Cum zicea Mozart, zice, un flaut e bine, dar 2 și mai prost. Acest actor, Jelescu, care îl stimează foarte mult, fiindcă este foarte talentat și modest. Uite, el nu a jucat, el a trăit acest rol. Uite, se observă de la bun început. Așa că este o reușită a ta că l-ai ales și el a avut posibilitatea să se manifeste, să se descopere ca actor, ca om care a înțeles rolul și creatorului pe care îl joacă și mesajul care l-a transmis el prin acest rol. Eu, de fapt, la mai multe filme am trecut de la textul scris și discutat bine cu actorul în șoaptă, în diferite forme. Eu atunci când înțeleg că actorul de acum a intrat în rol, cunoaște istoria asta, știe ce urmează, are legăturile din scenele precedente, da? Eu îl las să treacă la improvizație uneori dacă îi vine lui prin alte cuvinte să-și exprime acea emoție de care are nevoie. E clar. Care artist poate pretinde la aplauze în sală dacă el, pur și simplu, va cânta notele? Pe de rost. Și pe de rost și chiar pe note. Sau care dirijor va pretinde la aplauze care dirigează? Zic, băi băieți, nu vreau dirijare, eu vreau interpretare. Iarăși, regizorul, ca și compozitorul, el caută această sursă care poate să redea
gândirea, gândul, ideea, mesajul care se poate transmite. În situația de azi care s-a creat la noi în Republică, au fost câteva cântărețe care au plecat. Deci, pe alții i-au dat afară. Eu cred că, nu știu, în cinematografie se întâmplă felul ăsta, ori nu, dar de fapt n-au pe cine da afară. Pe șeregă nu poți să-l dai afară. Încă nu. Uite, pe mine mă interesa misiunea omului de artă pentru civilizație. Uite, în ce constă ea? Când ajungi tu la înțelegerea că de tine poate să depinde foarte mult, de talentul tău, și cum să treci tu obstacolul ăsta ca să-l exprimi, să-l aduci la oameni, să lupți cu el, ca armă, intelectul tău, cultura ta. Formarea bădărănismului ăsta, nu numai în Moldova, astăzi e o problemă mondială, bâdlă, cum spunem noi, mai simplu. Ei au pătruns peste tot. Da, și în cultură. Modalitățile sunt diferite, dar și iată, pe mine m-a interesat cel laborator, ce întâmplă în sufletul acestui om de creație atunci când el nu mai poate să nu se exprime, când nu îi se dă. Nu îi se dă tribună, da? Nu îi se dă... Nu îi se dă, uite, să iasă în scenă. Așa. Cânte la bucătărie. Da. El permanent în stare de creație. El permanent, el este regizor de film. Normal, el își acum în fantezie, în imaginație, își compune un nou film și viața reală îi pune piedici, fiindcă el toată viața a realizat filme despre dragoste față de om, față de natură, față de niște instincte omenești. Băi, uite, tu vorbești în felul cum simt și eu. Eu mă simt vinovat, nu știu ce. Tot timpul mă simt vinovat. Eu de asta am făcut filmul ăsta. Vinovat că nu pot să mă exprim. Da. Că am, uite, mesaj și nu pot să-l transmit și nu știu cui. Dar noi depindem în cinematografie încă de o sumedenie de aparataje, tehnologii, oameni, bani, echipă. Noi depindem de o industrie foarte mare care necesită o atenție de la stat, care necesită finanțare ca să fie concurentă cu cealaltă cinematografie din toată lumea. Tu, ca artist, să te simți că societatea are nevoie de tine. Că tu ești acel... Eu vreau asta. Eu vreau să că tu ești acel instrument, cum ar fi, ești acea strună sau această clapă la pian care cântă și este auzită. Da. Dar, din păcate, pianul nostru artistic azi este știrbat. Deci, multe clape nu sună, nu răspund. De ce? Uite, în cinematografie o clapă, în muzică altă clapă. Și tot împreună. Da, și tot împreună un pian stricat. O orchestră necompletă. Da. Sigur că da. Și eu cred că tu mesajul l-ai îndeplinit. Eu aș dori ca acest mesaj să fie auzit și apreciat, și simțit mai ales. Fiindcă, dar cum? Uite, mă gândesc. Mulți ani, deja pot vorbi că 10 de ani, nu s-a educat această societate să privească film, să asculte muzică, să meargă la teatru, să se simte artist. Fiecare om dorește de a se simți, să se simțească artist. Chiar mama, Dumnezeu să o ierte. Păi, căutați ca barizul ei să fie așezat în cap, așa ca să o observe lumea și în gând sau chiar în voce să fie apreciată. Acest simț, această trăsătură firească a omului azi este stinsă. Ea nu există. De ce? Uite, noi ne străduim să facem filme, să facem muzică, să facem spectacole,
dar ele nu sunt pe talgerul țării, pe talgerul spiritual al țării. Ceea ce, de fapt, pierde țara, băi, cred că nu pot înțelege mulți. Eu vorbesc aceste lucruri fiindcă pornesc de la filmul tău. Fiindcă acolo sunt foarte multe lucruri care pornesc de la spirit, de la problema spirituală, morală, educațională. Dar unde e publicul acela matur, cu papioane? Unde e el? Deci nu este. Fiindcă pornirea la spectacol, la film, la un concert este o mare sărbătoare. Sigur. Mare izvor de inspirație, de dor de viață. Dor de viață, da. Pe vremuri, cinematograful Patria, acolo era cinematograful central și mergeam, pe atunci era foarte interesant, studenții mergeau fără plată. Uite, asta e un lucru care a fost. Cui i-a încurcat treaba asta? Și eu mergeam pe drum de la film și mă gândeam la ceea ce am văzut, analizam, mai ales ceea ce se referea la muzică, mă gândeam ce aș vrea și eu să scriu așa ceva, cu toate nici compozitor nu eram, dar uite, eram să fac eu așa ceva, să născocesc așa ceva. Deci, uite, ce înseamnă arta adevărată? Ea inspiră omul, ea naște noi idei, ea renaște multe surse care mocnesc în fiecare din om și ea le reînvie, le aduce la viață. E o chestie extraordinară. Aceste filme care le faci voi și tu în special, ele trezesc niște celule adormite care pot să moară împreună cu om. Și omul așa se va duce în altă lume, nici nu a bănuit că la dânsul sunt niște energii care nu s-au folosit. De ce arta adevărată este anume acel punct care, uite, această acupunctură, știi, în corpul uman, în spiritul lui, se îmboldește și trezește la viață. Dar până nu îmboldești, nu se primește nimic. Uite, de ce? Uite, nu se îmboldește la școală, în universități. Studenții trebuie să știe lucrurile acestea. Lor trebuie amintit de lucrurile astea. Ei vin, nici habar n-au. Fiindcă în familiile nu știm că familiile toți sunt foarte retrase azi, din păcate. Și copiii nu prea au această posibilitate să se aprovizioneze cu aceste energii. Și nu degeaba la noi se vorbește de cei 7 ani de acasă. Și zici că, uite, film pentru matur. Nu cred eu că este corectă chestia asta. El care, dacă nu toate le înțelege și ele rămân aici la dânsul în memorie și cu timpul ele vor reapare în memorie. Când el va fi matur deja, îmi amintesc că eu când eram încă mic am văzut filmul lui Jereghe, Pandemia. Uite, e chestie absolută, eu sunt sigur, fiindcă eu trec prin amintirile mele. Multe lucruri care nu le înțelegeam, acum reapar în altă calitate, la alt nivel de înțelegere. De aceea, tu, cu filmul tău, și nu numai filmul care eu te cunosc de mai mult timp și știu ce posibilități tu ai, dar eu aș vrea aceste posibilități să fie auzite și văzute și apreciate mai ales. Nu poate fi un pianist să apese pe pian și să nu se reproducă sunetul acest pian. Deci nu poate un artist adevărat să creeze și să nu fie observat și mai ales apreciat.
cum a apărut aceste tradiții frumoase că lumea aplaude? Asta este recompensa pentru munca lui, pentru simțirile astea. Deci asta noi vrem. Nu, uite că este orgolios. Da, orgoliu este. Eu aștept aplauze, eu aștept cuvânt frumos, eu aștept aprecierii. Eu nu pot ieși în sala mută. Am văzut un singur demnitar care a fost la filmul tău. De ce? Pe mulți nu interesează. Eu sunt sigur că temele care tu le-ai ridicat în acest film sunt înțelese. Care e problema? Îmi place filmul, îmi place cartea, îmi place spectacolul sau omul care ori nu îmi place. Numai atunci când omul se regăsește în omul cu care dialoghează, dacă el se regăsește, el este înțeles și el este mulțumit și se dezvăluie. Da. Cartea care o citești, dacă nu te regăsești acolo în cartea aceea, nu o citești până la capăt. O dai la o parte. La fel și în film, dacă nu te regăsești, filmul nu este primit. Eu sunt sigur că fiecare de spectatori, cu atât mai mult, eu mai repet ceea ce, ca la tine acolo, sunt foarte, foarte multe teme care merită de a fi dezvoltate. În alte filme? Și nu numai în filme, nu numai pe parat. În fantezia spectatorului. Lucruri care stau la suprafață și noi nu prea ne dăm seama. De fapt, fiecare spectator, fiecare, mai ales creator, trebuie să fie filozof. Dacă nu are această filozofie în sine și nu poate analiza viața și nu poate analiza temele care el încearcă să le ridice și pur și simplu le redă, dar nu le simte și nu le transmite prin sita filozofică, degeaba. Eu nu invit spectatorul să vadă regizorul Valeriu Jărighi. Eu invit să vadă soarta acestor oameni din film. Fetița este foarte interesantă, așa. Ea reprezintă o generație întreagă. Ea vede, acum acumulează și o să trăiască. Chiar dacă nu se exprimă, ea primește această informație și desigur că... Ce informație primește ea astăzi? Da. Eu am spus că acest film îmi doresc să rămână ca o frescă a timpurilor noastre, fiindcă acolo sunt multe pături sociale, acolo sunt multe relații de care noi le știm și sunt foarte naționale numai ale noastre. Și faptul că un om de creație totuși își îndreaptă spatele și înțelege misiunea lui, că el trebuie să se opună distrugerii, asta este un optimism care eu îl aduc spre final. Foarte bine începe cu tancul acela. Da, ca un camerton. Foarte bun. Te pune să retrăiești și, de fapt, să trăiești starea care vine să o trăiești în decursul demonstrării filmului. Această forță oarbă care distruge tot în cale, și această ființă șubredă și nevinovată care hop și aruncată. Deci, de fapt, este teza, de fapt, codul filmului. Tancul ăsta, da, este un camerton, ca să suni corect toată muzica de film, da? O prismă prin care noi putem vedea lucrurile altfel, fiind cumva mai concentrați. Și dacă nu reacționăm noi la tragedia asta care reprezintă tancul, tragedia pentru noi, atunci acest motto de la început îl pot spune la sfârșitul filmului. Și atunci noi am ajuns la autodistrugere. Nu știu cum ți-a venit ideea asta, este o idee extraordinar de bun, fiindcă așa ceva este codul. Uite, tu l-ai dat
formulă care pe urmă să dezvăluie această lege, nu știu, cred că lege, că această forță oarbă, ea peste tot ne paște. Ea tot timpul a fost, este și va fi. Eu cred că pe viitor eu aș merge, dacă mi-a permite timpul, undeva la vizionare cu discuții. Nu ai făcut lucrul ăsta. Era foarte interesant să fie discutat ceea ce facem noi acum. Dar, uite, nu s-a făcut. Dar eu cred că filmul trebuie, uite, tu trebuie să-l promovezi. Tu trebuie să faci chestia asta. Tu ai cu ce te prezenta, tu ai cu ce te mândri, fiindcă ai făcut o operă de artă și să vorbească lumea, să vadă și să auzi diferite opinii. Eu mi-aș dori să văd în articole expuse de critici de film despre imaginea filmului, de exemplu, care are o cultură deosebită. Apropo de imagine, da. Este foarte bine filmat filmul. Da. Foarte bine filmat. Da, noi ne-am propus deodată un limbaj cinematografic curat, camera permanent în mișcare, fiindcă camera, de fapt, este acest regizor, acest autor care, când se mișcă prin viață, uite, el de acolo și camera s-a dus încolo, obiectiv și subiectiv. Se întoarce înapoi, el de cum în alte dispoziții. De ce? Iată, fiindcă, iată, el s-a implicat într-un subiect acolo, mai nu s-a întâmplat ceva, dar de acolo trece în alt subiect. Permanent se întâmplă ceva. Noi nu avem niciun cadru static în film. Permanent e mișcare. Și e montat foarte bine. Da. Eu, iar mă refer la formă. Montajul este forma. Dacă, și primul lucru care l-am observat la tine este anume și montajul. Deci forma. Actorii care nu joacă rolul, dar care trăiesc acest rol. Obligatoriu. Fiindcă, iarăși mă întorc la compoziție, în timpul lui Bach nici nu se ocupa nimeni dacă nu știa să improvizeze. El atât de concret totdeauna, da? Zice că cântă notele, mare brânză, cântă oricine. Dar o să trăiască și nota aceea să capete sufletul, o suflare. Iată, pentru asta noi ne-am stăruit cu coloana sonoră, toate sunetele naturii, sunetele sincroane, vocea, muzica, cerul, pământul, dacă există ceva de acolo, da? Toate astea noi ne-am străduit să facem așa un val magnetic care să țină spectatorul să fie mai aproape de noi. Apropo, referitor la muzică, desigur că filmul ăsta merita o muzică mare, cu orchestră simfonică, dar de unde dracu să iei orchestra asta, imprimată în studiouri de cel măcar ca la Moscova sau la București. Deci este o dramă, nu o dramă, este mai multe drame, este o linie dramatică și filozofică, deci e greu de imaginat cum se poate împina această dramă și filozofie. Filozofia este o formă în desfășurare, cere spațiu, cere timp, pe când drama este cu toporul tăiet și trebuie binate ele. Asta o poate face numai sunetul a mari orchestre și cu mari posibilități. Rolul muzicii poate fi la fel, la rând, cu cel al actorilor, cel al scenariilor, a vorbirii și așa mai departe. Dar, adevărat, astăzi noi nu avem acele posibilități financiare care să ne permitem să angajăm o orchestră mare, da? Și nu numai financiare, dragul meu, dar și posibilități creatoare. Nu prea sunt compozitori cei care s-ar putea ridica la nivelul tău, să zicem. Eu vorbesc fără
luând în considerație că noi suntem aici în cadru. Dar eu nu știu din colegii care sunt la noi aici, noi știu din cauza că ei sunt undeva ascunși pe undeva. Cu mare regizori am lucrat și eu știam ce mocnește în regizor. Dar ceea ce mocnea se putea realiza. Acum, cât n-ar mocni în tine nu știu ce, dacă nu poți realiza, ba bani, nu este personajul cel care ar putea să te înțeleagă și să fie cu tine o integritate. Iar mă adresez la cel mare totuși artist care era Loteanu. Certam, până ziceam, certați fiecare acasă. Dar ce se trebuie? Simțirile și opinia sau înțelegerea mea trecea la el, a lui aceleași simțiri și această sarcină trecea la mine. Și la mijloc era ceea ce trebuia. Da. Da. Apărea din două, trebuia găsită al treilea, cea care se cheamă compromis. Fiindcă cum este cinematografia, este artă sintetică și asta, fără compromis, nu se poate. Deci toate trebuie să fie o armonie. Știu ce rol mare îi aparține regizorului care unește toate aceste componente, acest sintez îl face ca să nu fie sintetic, dar să fie original și natural. Și viu. Eu am în vedere scenariul care tu l-ai scris. Este o lucrare care eu cred că merită de a fi sine stătătoare și poate premii de viață sine stătătoare independentă de film. Fiindcă este o carte. Da, e carte și este cum. Tu ai ilustrat cartea care tu ai scris-o. Adevărat. Sau ai scris mulțumesc, înțelegi. Filmul care l-ai pus în cuvinte și cuvintele care le-ai ilustrat prin imagine. Așa că eu te felicit și îți doresc spor la mai multe filme, chiar dacă nu-ți vine alte idei, dar acolo atâtea idei, eu deja mă repet de nu știu câte ori, atâtea idei care pot fi punct de reper pentru multe alte filme. Așa că eu doresc să mai faci, fiindcă asta este datorie. Nu pentru bani, nu pentru slavă, dar este, tu o să te eliberezi de această povară, fiindcă arta este o povară foarte grea și chiar periculoasă pentru sănătate. Trebuie să eliberezi acest depozit care este în tine pentru ce? Uite, te-ai eliberat de această idee, dar altele așteaptă, că imediat, repede, vin în spațiul eliberat. Asta este artistul. Asta este artistul și eu aș dori ca cei cu care noi trăim și de la care așteptăm susținere să înțeleagă acest lucru, că artistul este o substanță vie, un perpetuum, ca izvorul. Dacă seacă izvorul, gata, atunci asta deja nu mai este bun pentru nimic. Fiindcă nu poate omul trăi numai cu sinele. Așa că hai, încă o dată, și să ne auzim de bine și să mai vedem filme frumoase. Da, să dea Dumnezeu. Mulțumesc.